Un nou episod de Minecraft azi. O să fac un nou episod de Minecraft și eu să ne jucăm Survival, adică Hardcore. Survival Hardcore și da, o să fie greu, că am murit odată pe Hardcore. Sper să facem măcar pe videoul ăsta o casă. Sau nu, trebuie să găsim, scopul nostru de azi e să găsim diamante. O să leagă dacă să nu-l prindă sau să-l prindă. ASRM. Și aici la fel, și te arată la fel. Și aici este o jucărie care... Minecraft, dar nu pot să zic litera O. Deci azi, scopul nostru, deci eu azi n-am voie să spun litera aia. O știți voi. Și scopul nostru de azi e să găsim Apoi iau o din asta și le arunc în care pătral vreau și trebuie ca să... Hai să iau lemn. Trebuie ca să pun bani, uite chiar aici. Și dacă le-ai prins... Mi-am luat deja de cam mult damage. Și-l pui aici și dacă nu mai vrei... Damage. Astea am niște lemn. Aici e casa mea care am făcut-o. Și aici ne trimit un om care stă așa. Și vila aia trebuie ca să stă așa. Și ca să faceți, uite așa, și aici vila trebuie ca să intre. Sper să nu pierd acest challenge. Dacă am zis, vă rog să-mi spuneți în comentarii. Deja am pierdut.